Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii august, perioada cuprinsă între 10 până pe 16 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Cum de-al minteri, vreau să mai fac o paranteză cu două mici anunțuri. Prima, nu uitați, dragii mei, pe 12 august avem o eclipsă totală de soare. Este într-adevăr ceva important, dar ce vă rog pe toți cei care mă urmăriți și toți cei care vedeți în acest moment acest clip, aveți mare grijă la ochi, nu aveți ochelari speciali pentru acest eveniment, evitați să vă uitați. De ce? Pentru că efectiv chiar vă poate, cum să spun eu, răni retina și chiar poate să ducă la orbire. Nu exagerez cu absolut nimic și mai ales că eu mă aflu în Spania, una din țările în care va fi vizibilă această eclipsă. Și chiar și în zonele unde eclipsa este parțială, chiar și acolo, nu se poate urmări cu ochelari simpli de soare, obișnuiți, deci doar cu ochelari speciali, așa că mare atenție atât la voi, la copiii voștri, da, nu este un eveniment pe care să-l privim cum îl privim în mod normal, poate o eclipsă de lună, da, aduce într-adevăr o curiozitate care până la urmă este firească, da? Mai ales că vorbim despre un fenomen rar, un fenomen spectaculos, dar eu zic că nu merită să ne punem vederea în pericol, așa că, dragii mei, nu priviți direct soarele și nu folosiți ochelari de soare obișnuiți. Da? Al doilea anunț, în scurt timp după această serie de lecturi voi face un videoclip separat dedicat exclusiv acestei eclipse din 12 august, în care voi vorbi mai pe larg despre partea astrologică, energetică, spirituală și desigur vom vedea ce mesaj primește fiecare zodie în parte. O să vedeți atunci despre ce va fi vorba. Va fi un videoclip care va îngloba toate cele 12 zodie, desigur cu lectura pentru fiecare zodie în parte. Și acum, haideți să intrăm în lectura voastră pentru această nouă săptămână, să vedem care este energia, dragilor mei din Berbec, în săptămâna 10 până pe 16 august. Folosesc pentru această săptămână specială acest oracol lumini și umbre. Să vedem care este energia, dragilor mei din Berbec, în săptămâna 10-16 august. Avem numărul 2, 9, 11 sau 29, poate rezonează cu careva dintre voi. Ce ne spune această energie? Ne vorbește de faptul că mulți dintre voi parcă vă prinde nostalgia așa, vă gândiți un pic mai mult la trecut, poate unii dintre voi să simțiți chiar și într-un mod inexplicabil o anumită tristețe profundă. E posibil ca de asemenea unii dintre voi să fi pierdut pe cineva drag, nu reușiți să treceți peste acest lucru. Această carte îmi vorbește în mod special de un sfat pentru cei care vă regăsiți cu această situație în care ați pierdut pe cineva drag, nu se mai află în zona asta terenală, se află într-o zonă astrală și dorul acesta și tristețea aceasta o puteți alina pur și simplu prin, nu știu, plantați un pom. Este o energie care nu-ți cere să uiți. Poți sădi o plantă, un pom, pentru
ai da viață și a te alina, dar de asemenea nu trebuie să uitați să trăiți. Nu trebuie să uitați că nu avem, din păcate, decât o singură viață și trebuie să facem cât un pic fiecare lucru în această viață. O energie care zic eu că vă poate ajuta să vă transformați și să treceți cumva o modalitate, nu știu, puteți să vă luați chiar și domnii, da? Nu e obligatoriu că numai pentru doamne, numai pentru femei, pentru a vă alina această tristețe. Acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 10-16 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un paș de bâte, 2 de bâte, magicianul, diavolul și surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm ceva important atât pentru cei aflați într-o relație cât și pentru cei singuri. Haideți să vedem. Clarificăm prințesa de bâte pentru dragii mei din Berbec, săptămâna 10-16 august. Clarificăm pajul de bâte. Clarificăm doiul de bâte. Doiul de bâte, te rog. Clarificăm doiul de bâte. Clarificăm magicianul, nu știu, zodia Capricorn, zodia Gemeni. Clarificăm diavolul. Clarificăm surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Surpriza săptămânii pentru dragii mei din Berbec. Și acum, dragii mei, haideți să trecem la treabă și să vedem ce avem aici. Avem un paș de bâte pe parte profesională. Pajul de bâte vorbește de acțiune. Desigur, îmi poate vorbi de zodia voastră, zodia Berbec, sau de alte zodii de foc, leu sau săgetător. Ce ne spune de fapt acest paș de bâte? Ne vorbește pe partea muncii ori de un moment de început, ori de vreo idee nouă, ori de vreo planificare, ceva ce voi v-ați gândit așa să faceți, poate chiar și în mediul online, un blog, un magazin online, poate. Cert este că ne vorbește de o energie foarte curioasă, foarte dornică să învețe, sunteți foarte dornici să experimentați lucruri noi, să explorați, să descoperiți pe partea asta a muncii, a carierei profesionale, cum de-al minteri ne poate vorbi și de o veste bună pe parte profesională. De unde provine acest paș de bâte? De la nouăle de cupe. Nouăle de cupe care ne vorbește de un moment de satisfacție pe care ați avut-o recent, o recunoaștere poate a muncii depuse pe care voi ați făcut-o sau ceva s-a finalizat cu succes legat de muncă, poate că unii dintre voi ați reușit să primiți aprecierea unor colegi, a unor superiori. Cert este că v-ați bucurat de o anumită realizare pe partea asta a muncii. Ați avut o satisfacție emoțională, un sentiment de împlinire, de bucurie. Așa că nu e rău deloc. Pe partea asta a bănuților avem un doi de bâte care îmi vorbește de un posibil venit, nu știu, din ceva ce voi ați planificat cu foarte mare grijă, cu ceva timp în urmă. A fost ceva gândit în detaliu. Cert este că unii dintre voi
dat fiind și faptul că vine de la o regină de monede, poate avea și vreun ascendent în zodie de pământ, cine știe, Taur, Fecioară sau Capricorn. Cert este că acest 2 de bâte provine de la această regină de monede, care despre cine vorbește de o bună administrare a bănuților, a resurselor voastre. Nu este neapărat vorba despre bogăție, ci mai degrabă despre stabilitate, siguranță materială. Ați reușit să gestionați inteligent bugetul, ați investit, da, dacă ați făcut ceva cumpărături, investiții au fost destul de prudente, v-ați creat singurei așa un mediu confortabil, să spunem. Lucru care a dus la acest 2 de bâte, la acest poate posibil venit, așa cum am mai spus, la poate o achiziție pe care o veți face în această săptămână sau pur și simplu e un moment tare potrivit pentru voi să nu doar să achiziționați ceva. Eu aș spune că faceți ceva eficient. Unii dintre voi chiar se pot gândi să se lanseze la vreun curs online, tocmai face parte din acest plan, să vă multiplicați, să zicem așa, un pic veniturile. Unde sunteți voi mai tulburați, să spunem așa, pe partea asta emoțional-sentimentală, și lucrul ăsta se vede chiar și cu energia voastră. Cei care vă aflați într-o relație, avem 2 arcane majore. Avem magicianul, care provine de la pusnicul. Pusnicul avem zodia Fecioară, magicianul avem zodia Gemeni. Poate rezonează cu unii dintre voi sau aveți legătură în mod direct Lună, Venus sau poate chiar ascendentul. Ce ne spune acest lucru? Pusnicul ne vorbește de o perioadă recentă în care ați analizat poate foarte bine anumite aspecte din relația voastră, v-ați înțeles poate partenerul în urma unor discuții destul de profunde, sau poate pur și simplu voi ați avut o perioadă mai singurei, așa, în care v-ați gândit mult mai atent înainte de a lua poate o decizie majoră în ceea ce privește relația voastră sau anumite aspecte ale relației voastre. Cert este că chiar dacă poate ați apărut destul de reci din punctul ăsta de vedere emoțional sau poate ați părut că evitați anumite discuții importante, o aparentă distanțiere, să spunem, despre celălalt, de fapt la voi era cu totul și cu totul altceva, era o conștientizare a unor aspecte din sânul relației voastre, al cuplului vostru, lucru care va duce la magicianul care îmi vorbește de creativitate în ceea ce privește relația voastră. Vă gândiți poate la surprize plăcute sau primiți surprize plăcute din partea partenerilor. Ideea este că vreți să faceți activități împreună, cumva e ca și cum v-ați fi pus la plan și acum le puneți în practică. Ce pot eu să vă spun cu certitudine, acest arcan major îmi vorbește de o comunicare foarte bună între voi, de ideea asta că lucrurile se pot schimba și împreună o puteți face. Și chiar anunț acest arcan major începerea unor schimbări pozitive în cuplul vostru. Mai puțin, să spunem așa, norocoși sunt cei care sunteți singurei. Avem diavolul, de unde provine el, de la un 10 de bâte și de la un 5 de monede. La voi, dragilor, de la un 10 de bâte, nu știu dacă am zis de monede, 5 de monede și 10 de bâte. Dragii mei, la voi aș spune că ți-au traversat o perioadă în care a trebuit să fiți foarte atenți, mai ales la modul în care gestionați, din câte văd eu, o anumită situație financiară care v-a ocupat poate timpul și eu aș mai spune că ați evitat partea asta emoțional-sentimentală din cauza grijilor, a presiunilor din exterior,
sau poate că unii dintre voi v-ați simțit poate chiar prea obosiți ca să mai vă faceți timp să vă gândiți și la acest aspect al vieții. De ce? Din cauza unor lipsuri, în primă fază materiale. Cinciul de monede îmi vorbește de o lipsă de sprijin, o dificultate, cumva, nu știu, ați simțit această stare de singurătate și nu doar la nivel financiar. Eu aș spune că lipsa sprijinului și v-a făcut să intrați, cum să spun eu, într-o dificultate de a atrage persoane în viața voastră. Da? Poate că asta v-a făcut să deveniți mai temători, mai defensivi, chiar și atunci când poate cineva ar fi încercat să se apropie de voi din punct de vedere emoțional, sau pur și simplu ați avut o stare de izolare, de faptul că parcă lumea nu vă înțelege. Și eu aș spune că chiar într-un fel sau altul cred că v-ați izolat, v-ați autoblocat. De ce? Pentru că toate aceste lucruri duc la arcanul major. Diavolul, nu știu dacă zodia Capricorn să aibă o legătură cu voi în mod direct sau poate cu altcineva. Ce ne spune diavolul pentru această săptămână? Ne vorbește de un tipar pe care voi îl repetați. Este vorba de ceva destul de toxic. Și există, cum am mai spus, un tipar de care voi nu reușiți să scăpați. Poate să aibă legătură cu anumite persoane care nu sunt potrivite pentru voi și din urma cărora voi aveți de tras. Să știți că diavolul, chiar dacă aparent vine cu această energie negativă, și eu nu zic că nu ar fi, dar de fapt vine să tragă un semnal de alarmă. Pentru că voi atâta timp, și nu o luați, vă rog frumos, nu o luați ca pe o judecată, pentru că nici pe departe nu este. Doar că câteodată este nevoie să aflăm un adevăr spus așa cum este, ca să realizăm de fapt că avem puterea să schimbăm ceea ce nu merge și nu funcționează și să ieșim din aceste tipare pe care le tot repetăm în viața noastră și care nu ne fac bine. Diavolul în această situație, cum am mai spus, vine și cu un semnal de alarmă în ideea că poate voi vă simțiți de multe ori atrași către acele persoane, către acele relații care sunt pe cât de intense, pe atât de complicate. Mai ales dacă aveți de-a face cu persoane care nu spun totul, sunt greu de înțeles sau poate pur și simplu unii dintre voi căutați decât plăceri rapide fără să vă intereseze o implicare reală din punct de vedere emoțional. Da? Și în felul acesta se repetă acest tipar destul de toxic, cum alții, de-al minteri, vă puteți atașa foarte puternic față de anumite persoane care, după cum am mai spus, nu sunt tocmai potrivite pentru voi și se pare că de acest lucru ar trebui cumva, poate chiar și cu ajutorul eclipsei, de ce nu, să vă dați seama de acest lucru și să schimbați ceva. O să vedeți că la acea lectură specială legată de eclipsă o să intru mai mult în detaliu. Acum, surpriza săptămânii o aduce acest 6 de spade. De unde provine el? De la spânzuratul. Dragilor, 6 de spade mi-anunță ieșirea dintr-un blocaj, ieșirea dintr-o situație care a fost probabil destul de mult timp blocată, poate să fie pe orice aspect al vieții, poate să fie pe muncă, pe bani, pe dragoste, pe unde voi aici puteți adapta. Ce ne spune? Ne spune că poate ați traversat o perioadă în care lucrurile nu prea se întâmpla nimic.
poate că a trebuit să renunțați, cel puțin temporar, în luarea unor decizii vis-a-vis de anumite situații sau pur și simplu ați petrecut o perioadă, așa cum bine vedem și aici cu puznicul, în care ați privit o anumită situație dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă. Cert este că acest lucru vă ajută în această săptămână cu 6 de spade să depășiți această situație, acest blocaj, să vă vindecați cel puțin, să faceți un progres și cred eu că cel mai important, desigur depinde de voi, să aveți șansa să schimbați pozitiv o anumită situație destul poate de dificilă. Este cartea care ne vorbește despre o perioadă de tranziție în care trecem de la conflicte, tensiune, la o perioadă mult mai calmă, o perioadă către liniște și către progres. De asemenea, poate să ne vorbească și de o călătorie care apare în viața voastră așa pe nepusă masă, dar care va fi o călătorie către ceva mai bun. Haideți să vedem, am ales pentru voi în această săptămână, dar fiindcă avem și săptămâna cu eclipsa, am ales oracolul copilului interior, care ne arată atât partea de lumină cât și partea de umbră. Și la voi aici avem comunicare. Partea de lumină ne vorbește de claritate, de deschidere și de înțelegere. Iar partea de umbră ne vorbește de o lipsă de comunicare, de secretomanie sau de stare de confuzie. Ce ne spune de fapt mesajul final pentru voi? Să vă exprimați, să fiți voi înșivă, să fiți deschiși, să fiți onești și comunicarea, dialogul cu ceilalți să fie unul cât mai clar, cât mai deschis, pentru a reuși să ieșiți din acest cont de umbră al neînțelegerilor, al lucrurilor care nu se spun, da, și al acelor situații confuze. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi pentru această nouă săptămână. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și, desigur, până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.